să mă aflu la acest eveniment. În această seară am ales două poezii ale colegului meu, Andrei Ciopel, actor și el, de vârsta mea, care și-a scos primul volum de poezii. Am găsit două poezii care mi se pare că se potrivesc foarte mult cu acest eveniment și sper să-l descoperiți și dumneavoastră nu numai ca actor, ci și poet și să-l citiți pendelete. Prima lui poezie pe care vă voi prezenta în seara asta se numește Prietenește. Să-ți tacă mintea când îți vine să te lauzi. Să ai mâna legată când îți vine să te aplauzi. Să-ți pui mâna pe ochi când crezi că ți-s frumoși. Când te mândrești cu haina, chiar tu să-ți o descoși. Când ai talent cu carul, să știi că e poruncă să mulțești talentul. Pe brânci să treci la muncă. Și nu uita să-ți amintești în fiecare seară când multe ți-a dat Domnul, multe o să-ți ceară. Când vrei să fii războinic, să lupți numai cu tine, iar destrăbați ogoare, să semeni numai bine, de ești inginer sau poate un țăran pe câmpuri la cosit, nevoie de toți și tot ce faci, să faci de săvârșit. În scopuri nobile să-ți găsești mereu acoperire, să adaugi rugăciune și întreaga ta iubire. Purtând aceste haine, nu umbli peticit, și în ceasul cel mai rece vei fi fericit. Destrigi în gura mare ce ai făcut, ce faci, de crezi că în marea lumii ești singurul cârmaci, de crezi că ai vreun merit, că ochii tăi sunt verzi, de vezi cu ei doar aur și omul nu-l vezi. De irosești și cel mai mic din darul ce ți-ai dat ești prada înșelării, pentru plin de păcat. De lupți mereu cu alții, doar să fii primul la sosire și tot ce semeni naște în oameni doar mâhnire, de-ți vine apăsat să calci pe seamănul mai mic, de faci lucruri mărețe care n-ajută la nimic. De uiți a mulțumi Tatălui Ceresc, de uiți să pui în toate gramul de iubesc. Atunci, cu haina ta ruptă fie și din soare, și ceasul cel mai cald îți va aduce întristare.